Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi va fi un episod informativ pentru că cei de la Brawl Stars, cei cu 9 milioane de abonați, cei reali, ca să nu credeți că Sebi este păcăleală, că e 1 aprilie, nu, este 2 aprilie, deci nu are nicio legătură. Și vedem aici că au lăsat premiera pentru mâine. Vedeți aici 24 de ore, scrie aici jos. Vedeți? 3 aprilie ora 16, adică mâine la ora 4. Din ce vedem în această poză, este în dreapta un brawler cu ceva clește, nu sunt sigur. Și este cam slab și din ce văd, cred că e fată, nu sunt sigur, dar scrie 2 brawleri. Și asta mă duce la un brawler cromatic și un ori rar, ori super rar. Dar nu știu, chiar nu știu. O să reacționăm, dacă nu fac live o să reacționăm și o să facem videoclip. Dar în poza asta mai vedem în spate o morișcă, o bancă și în spate e un cactus cu ceva afiș, care este one, dar cred că vine de la Wanted sau I don't know. Dar vedeți că este nisip, deșert, va fi ceva așa cu tematică de deșert, așa, nu sunt sigur. Dar Starbank. Nu știu ce are, cu ce e legătura, dar vom vedea mâine. Mai este save. De la ce e save-ul ăsta? Wait a minute. Save-ul ăsta nu este save-ul de pe Highest din beta? Cred că da. Ce mai e pe sus? 1848. Starbank. Cam atât. Nu este nimica. Ia să mai vedem. Ce scrie la descriere? Ce scrie? Înțelege. Brawl Talk, 2 new brawlers, ton of skin și un nou game mode. Ok, game mode. Oare ce se referă la game mode? Ori o să fie un game mode nou, ori o să aibă legătură cu safe-ul acela. I don't know. Sunt și oameni pe aici care... turci, evident. Acesta este steagul Turciei. Evident. Și da, chiar nu știu, sunt tare curios să vedem. Ton of skins, brawler, ultimul brawler rar, după ce mi-aduc eu aminte, a fost Roza și acum aproape 2 ani. Iar ca superar a fost Jackie când au apărut gadgeturile. Da. Dar cel mai probabil este unul cromatic și unul rar sau superar, pentru că n-are cum să fie 2 brawler cromatici, așa cred, dar cel mai probabil o să fie unul rar sau superar. Da, vom face videoclip mâine, vom reacționa, nu vreau like-uri, subscribe-uri, acesta a fost doar un episod informativ, ca să știți că mâine vom afla ce va fi în următorul update. Și apropo, este vacanță, adică eu am vacanță o lună și da, vă spun celor care aveți vacanță plăcută, iar noi ne vedem data viitoare, adică mâine. Pa!